la ce motiv real a plecat conflictul acesta din 1497 și care a fost motivul oficial invocat de polonezi pentru începerea campaniei sau începerea războiului. Păi conflictul a fost cumva provocat mai degrabă de moldoveni. Da? Pentru că în baza... Să ne hidratăm înainte să ne Sănătate, gândim. da. Sănătate. În baza tratatului de la Colomea din 1485, Kazimir al IV-lea ar fi fost obligat să dea lui Ștefan cel Mare ajutorul necesar să recupereze cele două cetăți, Chilia și Cetatea Albă, după cum menționam și înainte, capturate de otomani cu un an înainte, la 1484. Acum, Kazimir al IV-lea i-a pus la dispoziție lui Ștefan cel Mare un contingent de oaste de cavalerie grea, dar nu și arme de asediu și ce ar fi fost necesar pentru recuperarea celor Asta două era cetăți. mai important decât cavaleri și în cazul unui asediu. Și da, bun, contingentul polon a reportat o serie, alături de moldoveni, au reportat o serie de victorii asupra invadatorilor otomani, tot așa, niște cete de acângii. În ce perioadă vorbim noi? 1485-86 la început. Exact un an, doi după. Și au recuperat, deci au reușit să învingă cetele astea de acângii, dar cetățile nu le-au recuperat. Și deci ajutorul în care spera Ștefan cel Mare nu s-a materializat. Și doi la mână, în 1487 a fost proclamată o cruciadă. Aha. În care Polonia și vasalii săi, inclusiv Ordinul Teuton, ar fi trebuit să dea ajutor lui Ștefan cel Mare, să pornească împotriva otomanilor. Doar că cruciada s-a împotmolit în Podolia, pentru că otomanii și aliații lor tătari cumva au simțit că creștinii din estul Europei mișcă ceva și atunci tătarii au invadat Podolia. Și Jan Olbracht, care era comandantul general al oștii cruciate, să zic așa, care ar fi trebuit să vină peste Moldova și apoi în Imperiul Otoman, la sud de Dunăre, a deturnat cruciada în favoarea Poloniei, și a luptat cu tătarii, a luptat cu succes. Și bătălia o descriu pentru prima dată în istoriografia română, o descriu aici în carte. Bătălia lui Jan Olbracht cu tătarii în 1487. Interesant. Și bineînțeles că asta a provocat nemulțumirea totală a lui Ștefan cel Mare. Adică oastea care... a fost un gest de frustrare, să înțeleg, din partea lui Ștefan cel Mare. Da, Băi, nu mă ajută ăsta odată. Pentru că tocmai acel nobil polon care a relatat lui Liboriu Snacăr și celor din anturajul marelui maestru istoria recentă a ultimilor 10-12 ani, zice că i-ar fi atribuit lui Ștefan cel Mare un discurs că dacă regele mi-ar fi dat ajutorul de care aveam nevoie, nu eram obligat să-mi iau singur tributul pe care acum îl datorez sultanului. Aha. Și atunci, într-o primă fază, Ștefan cel Mare l-a angajat pe tâlharul Muha. Era un Muha. E musca. În rutenească, în limba Muha. Da, înseamnă muscă. Așa. Și avea o ceată din asta de bandiți, de tătari amestecați, ca un fel de cazaci așa. Un deci fel de acângii așa, un fel de acângii moldoveni. Dar nu, acângii ruteni. Dar aflați în slujba lui Ștefan cel Mare. Amestecați cu ceva tătari și alte elemente. Tătari, țărani, ruteni, răsculați, moldoveni. Ai folosit bine cu ăsta cuvântul de cazaci. Un fel de cazaci amanale. Exact, cazaci de secol XV. Ca în Taras Bulba. Știi că și ăsta, Gogol plasează acțiunea novelei în secolul XV. Taras Bulba. În fine, asta e altă poveste. Ce vreau să zic e că asta a fost îi angajează pe ăștia. Îi angajează. Da? Mercenarii devastează teritoriile de sud în scopul de a strânge banii pentru tribut. Și până în momentul în care polonii reușesc să-l captureze pe Muha. Dar nu-l capturează în bătălie, ci, nu știu, într-un sat, într-o duminică, era beat și niște... Asta înseamnă să nu exagerăm cu licoare? Exact. Să ne hidratăm până una. Și polonii l-au capturat pe Muha și au oprit pentru momentul acestei incursiuni. Așa. Până au găsit pe altul, presupun. Dar Ștefan cel Mare a trecut la nivelul numărul 2. L-a trimis pe fiul domnesc, next level, l-a trimis pe coconul domnesc Alexandru Vodă, Alexandru Ștefan Vodă, cu o oaste mai serioasă. Fiul lui favorit, care a murit, din păcate, înainte lui Ștefan cel Mare, la 1496, la vârsta de circa, stai să vedem, 32 de ani. Deci în floarea vârstei. El era moștenitorul. Moștenitorul cu M mare.
și l-a trimis deci pe coconul domnesc în 1491 și 92, a preluat rolul lui Muha și a continuat acest război de frontieră. Dar Ștefan cel Mare a fost un politician extraordinar și anume el s-a gândit că cumva jurământul pe care l-a depus la Colomea târnă ca un pietroi de gât și a apelat la papă să-l dezlege de acest jurământ. Și papa l-a dezlegat și Serios? a permis De ce? în 1489. Era la conflicte, era la cuțite cu regele polonez, papa? De ce ar fi făcut el treaba asta? Că mai drag ar fi fost un rege catolic decât un schismatic moldovean, nu? Dar mai drag ar fi fost un rege catolic activ. Ori papa s-a și gândit era la Matia supărat. Corvinul. Și atunci Ștefan cel Mare, într-o primă fază, i-a jurat credința lui Matia Corvinul, doar că n-avea de unde să știe că în 1490 moare. Deci Și atunci a schimbat iarăși sistemul de alianțe. Deci după în 1489 Ștefan cel Mare devine aliatul lui Matia Corvinul. Așa? Matia Corvinul îi acordă Ciceu și cetatea de Baltă aici în Transilvania. Se pare că a avut loc o căsătorie între Alexandru Vodă, pe care îl menționam, și o fiică de baron de aici din Transilvania. Deci o urmașă a familiei Dragfi, care ei la rândul lor erau urmași ai întemeietorilor Moldovei din secolul XIV. Deci erau valahi români la origine? Da, bineînțeles, deci erau români, doar că Maghiarizați. nici măcar, deci ei activau ca și huniazii, activau în structura regatului Ungariei. Dar nicio clipă Poate nu li erau s-a... chiar bilingvi, știau Nicio clipă nu li s-a poruncit să vorbească ungurește sau să se comporte ca... Ei erau pur și simplu, erau locuitori acolo, vorbeau în ungurește cu ungurii, în săsește cu sașii, în țigănește cu țiganii și așa mai departe. Asta e important, că toți ne întreabă, domne, dar era român? Toți privitorii la origine, da, erau români, dar nu conta, era egal cu zero originea etnică. Da, și... ce vrem să spunem noi era că liniile astea pe care le trasăm noi astăzi artificial între etnii erau permisive pe vremea aia. Adică, da, oamenii erau bilingvi, erau trilingvi. În cazul de față, da, Dragfii ăștia puteau să vorbească și ungurești, puteau să vorbească și românești la fel de bine. Dar trebuie să ne înțelegem strămoșii lor, adică Dragoș Vodă, cel care a întemeiat Moldova, era deja integrat în structurile regatului deci Ungariei. de la Dragoș. De la Dragoș. Dragfi înseamnă fiul lui Dragoș. Al lui Drag, mă rog. Al lui Drag. Dar știm că ei erau integrați în structurile astea sociopolitico, economico, nu știu cum, ale regatului Ungariei încă din secolul XIV. Deci ei erau deja baroni ai regatului, erau în proximitatea regelui, ei puteau vorbi unul la unul, deci față în față cu regele, nu oricine avea dreptul ăsta. Da, accesul ăsta la regele. Și faptul că fiul lui Ștefan cel Mare s-a căsătorit cu o urmașă a familiei Dragfi nu a fost întâmplător și nu a fost... Deci erau de ce nu a fost întâmplător? Pentru că era țintită, adică aceste alianțe matrimoniale erau țintite, bineînțeles. Adică el de înainte se gândea la... Să fii cât mai aproape de rege. Cum papa l-a dezlegat de jurământul depus față de Cazimir. Pe filieră maghiară l-a dezlegat. Nu, direct. Există... Adică nu, eu spun pe filieră maghiară în sensul că maghiarii au făcut lobby pentru el, uite, ăsta este noul nostru vasal. Nu, Ștefan cel Mare a intervenit la papă, papa i-a dat absolut... Da, dar cu ce argument a intervenit el? Că nu a primit ajutorul solicitat, asta era. Păi dar stai puțin, că un schismatic apelează la șeful catolic și spune, măi, dezavoiază pe unul dintre importanții tăi regi catolici în favoarea mea ca schismatic. Deci să privim din perspectivă catolică. De ce s-ar fi lăsat un papă convins? Cazimir era important, dar nu la fel de important ca Matia Corvinul. Asta era. Și mai avea ceva resentimente și papa împotriva lui Cazimir că nu făcuse cruciada pe care o promisese sau... Bun, da, și asta era în care le enervase și pe papă. Da, cruciada trebuia, deci practic vorbim de 2 ani distanță, nu? Cruciada a fost proclamată în 87 și ăsta o deturnează? Și ăsta o deturnează? O deturnează în folos propriu, vorba, că nu erau deci luptătorii din 1487 nu erau numai poloni. Primise și ceva finanțe de la papă, deci a fost deci făcuse Matia în timpul doar că Matia cumva era preferatul Sfântului Scaun grație imaginii lui taică-s-o, care, luptătorul anti-otoman, campanii, așa, și a construit o imagine, deci Matia și-a construit voit și conștient și-a construit o imagine de luptător anti-otoman. Asta a fost și unul dintre motivele pentru care a adus masiv intelectualii italieni la curtea asta ca să formuleze... Exact, să construiască această imagine.
Și atunci, bineînțeles, Casimir era important, dar mult mai important era Matia și mult mai important erau interesele lui Matia dincolo de deal, să zic așa, deci dincolo de așa. Așa. Și atunci, bineînțeles că papa a reacționat la cererea lui Ștefan cel Mare, i-a dat această absolvire. I-a spus deja papei că el o să intre sub oblăduirea lui Matia? Nu, dar asta s-a întâmplat automat, numai cum zic, nimeni nu avea de unde să știe că Matia urma să moară peste câteva luni, deci în aprilie 1400. Dar Vladislav al II-lea, cu toate problemele pe care le-a întâmpinat în Regatul Ungariei, a mers pe aceeași linie politică și Ștefan cel Mare a fost fidel, pot să zic, până la 1504. Deci, wow. Deci Ștefan cel Mare și Vladislav al II-lea au fost mână în mână, deci nu au al Ungariei și Boemiei, da? Deci să ne înțelegem, nu Vladislav al II-lea al țării românești, la altul. Nu. Așa. Deci au mers mână în mână cei doi și în contextul acesta, în 1487, Vladislav l-a trimis pe Bartolomei Dracfi, cum ar veni cuscrul lui Ștefan cel Mare, l-a trimis în Moldova cu o oaste serioasă, cu oaste la care au participat atât nobilii cât și secuii, că se pare că și sașii din Transilvania au participat la această campanie, la această expediție militară. Și ce e cel mai important, la expediție a participat și cancelarul Boemiei, unul dintre apropiații lui Vladislav, cancelarul Václav Cici. Václav Cici. Și el a reușit să medieze un armistițiu între Ștefan cel Mare și Jan Olbracht. Deci în